A fost Isus evreu? În acest videoclip voi răspunde la această întrebare dintr-o perspectivă biblică. S-ar părea că problema etniei lui Isus este dincolo de controverse. Bineînțeles că Isus era evreu, nu? Înregistrarea biblică spune că da, Isus a fost evreu, dar asta nu ne oprește să avem discuții în contradictoriu pe această temă. Vom arunca o privire la ce are de spus Noul Testament. Sper că atât evrei cât și creștinii, credincioși și necredincioși, vor viziona acest videoclip. Sunt Alina Tomer, ghid de turism în Israel, nu un misionar și nici de cum nu încerc să te convertesc. Adică vreau să te convertezi de la cineva care nu vrea să viziteze Israelul la cineva care își dorește să viziteze această țară minunată. Prin urmare, dacă ești gata, hai să începem. Pe vremea lui Isus, o persoană era considerată evreu dacă 1. Era născut dintr-o mamă evreică sau 2. Se convertiseră în mod oficial la religia iudaismului. Evreii, după descendență, și-au urmărit descendența de la vechi evrei. Evreii, prin convertire, erau prozeliți de orice origine etnică. Isus a fost evreu prin descendență și a trăit o viață evrească în secolul I. Isus s-a născut în Iudeea dintr-o mamă evreică, a crescut în Galileea într-o casă evrească și a transmis învățăturile sale în Ierusalim, capitala evreiască. El a slujit în tot Israelul. El a venit la ai săi iudeii ca popor și ai săi iudeii nu l-au primit. Ne relatează Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 11. Vorbind cu un samaritan, Iisus a spus: voi, neamurile, vă închinați la ceea ce nu cunoaște. Noi, evreii, știm la ce ne închinăm, căci mântuirea este de la evrei. Ne relatează Evanghelia după Ioan, capitolul 4, versetul 22. Aici am introdus varianta traducerii interlineare din limba greacă a Bibliei după Nestle Aland. Astfel, puteți observa cu ușurință că, prin utilizarea pronumelor de persoana întâi noi și a doua voi, Isus s-a identificat ca făcând parte din populația evrească. Înregistrarea biblică prezintă descendența lui Isus. Este fiul lui David, fiul lui Avram. Evanghelia după Matei, capitolul 1, versetul 1. Când îngerul Gavril a anunțat nașterea lui Isus, a vorbit despre Isus, având tronul tatălui său David și domnia lui peste urmașii lui Iacov pentru totdeauna. Evanghelia după Luca, capitolul 1, versetele 33-32. Și vorbind despre preoția unică a lui Isus, autorul cărții Evrei spune: este clar că Domnul nostru a ieșit din Iuda. Cartea Evrei, capitolul 7, versetul 14. Iuda a fost fiul lui Iacov și de la numele lui obținem cuvântul iudeu, evreu. Conform enciclopediei catolice, Maria este fiica lui Eli și nu a lui Iosif. Astfel, Evanghelia după Luca, capitolul 3, arată că mama lui Isus a fost descendent direct al casei regelui David, dându lui Isus astfel legal dreptul la tronul evresc și stabilirea fără îndoială că Isus era evreu prin descendență. Înregistrarea biblică îl prezintă de asemenea pe Isus ca trăind un stil de viață evreiesc și respectând legea iudaică. A fost crescut într-o casă evrească, iar părinții lui Isus au avut grijă să facă totul ceea ce le cerea legea. În lucrarea sa, Isus a predicat adesea în sinagogi și chiar în templu. În învățătura sa, Isus a arătat că legea și profeții sunt autoritari. El i-a învățat pe alții să țină legea și el însuși a păzit poruncile. Isus s-a identificat cu religia iudeilor și a fost considerat rabin, deși el a respins cu fermitatea interpretarea fariseică a acestei religii. În Evanghelia după Matei, capitolul 12, versetele 1 la 8, Isus arată că aplicarea exagerat de rigidă a legii șabatului, așa cum prevede interpretarea fariseică, este greșită. Ca evreu, Isus a sărbătorit Paștele. Evanghelia după Ioan, capitolul 2, versetul 13. Sărbătoarea corturilor. Evanghelia după Ioan, capitolul 7, versetul 2. Și Hanuca. Evanghelia după Ioan, capitolul 10, versetul 22.
și apoi Isus a fost numit regele iudeilor. Evanghelia după Marcu, capitolul 15, versetul 2. Concluzie. Mesia, prorocit în Vechiul Testament, a fost un mântuitor evreu, unul ales de Dumnezeu pentru un scop special. Mesia trebuia să slujească lui Dumnezeu prin răscumpărarea poporului lui Israel și apoi domnind din Sion, aducând pace, dreptate și siguranță pentru Israel. Isus este Mesia evreu, fiul lui David, trimis la evrei, iar în lucrarea sa pământească, el s-a concentrat asupra oilor pierdute ale lui Israel. Evanghelia după Matei, capitolul 15, versetul 24. Prin moartea și învierea sa, Isus a asigurat mântuirea tuturor celor care se încredeau în el, indiferent de naționalitatea sau de originea lor. Mesia evreu a devenit salvatorul, mântuitorul mondial în concepția creștină. Cu toate acestea, evreii nu-l recunosc pe Isus ca Mesia. Pentru acest subiect am făcut anterior un videoclip despre ce cred evreii în general despre Isus și creștinism. Poți să-l vezi aici, în partea dreaptă a ecranului link. Nicăieri în Evanghelie Isus nu anunță că intenționează să creeze o nouă religie. Abia după ce Isus s-a înălțat la cer, urmașii lui deschid porțile non-evreilor, iar omul care este responsabil de asta este Petru. Conform credinței catolice, evreul Simon Petru ar fi ajuns primul papă înscăunat la Roma, fiind considerat fondatorul bisericii. Această convingere nu e susținută și de o altă ramură mare a bisericii, protestanții și, bineînțeles, nici de creștinii ortodoxi, care nu susțin acest concept, dar este cu totul și cu totul alt subiect. Urmează un video despre Simon Petru aici pe canal și odată publicat voi lăsa link-ul în partea dreaptă sus al ecranului. Procesul de separare între iudaism și creștinism a fost treptat și a fost nevoie de câteva sute de ani. Despărțirea a fost complet finalizată abia în secolul IV, odată ce creștinismul devine religia de stat în Imperiul Roman, iar creștinii s-au distanțat și mai mult de iudaism. Pe repede înainte, până în zilele noastre, după 2000 de ani, există o mulțime de creștini care nici măcar nu știu că Isus era evreu sau neagă în totalitate apartenența lui la religia iudaică. Prin prisma expertizei mele profesionale am în telefon în permanență aplicația Holy Bible cu 14 variante de traducere în limba română și peste 70 în limba engleză. Niciuna dintre acestea nu are alt sens a pasajelor menționate anterior. Pe lângă sursa primară, Evanghelia, am studiat și citit mari exegeți care recunosc că Isus a fost evreu și că unul din motivele întrupării sale a fost exact necesitatea de a împlini profețiile mesianice. Dacă ați citit 2-3 exegeți, ar ruina antiiudaismul oricăruia dintre voi. Isus s-a născut, a trăit și a murit evreu. Asta este. Consultați secțiunea de detalii de sub acest videoclip, acolo veți găsi o carte pe care o recomand ca bibliografie dacă aveți curiozitatea să o citiți, un link spre aplicația Holy Bible și traducerea interlineară spre consultare. Aveți întrebări sau propuneri? Vă rog, lăsați un comentariu sub acest videoclip și vă mulțumesc că distribuiți prietenilor și cunoștințelor acest video. Apreciez suportul fiecăruia dintre dumneavoastră. Vă mulțumesc! Ne vedem data viitoare! Bye!